Salutare tuturor! Bine ați venit la un nou episod din seria Ce am mai lucrat cu firele pe care le avem în magazin. Astăzi am mai multe piese să vă arăt, să zic așa, lucrate, pentru că s-au adunat, a trecut destul de mult timp de când nu am făcut un video despre ce am mai lucrat. Și avem mai multe piese pe care le vom trece în revistă. Vă voi spune ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut, cum am găsit fiecare model pe care l-am lucrat, cât de dificil a fost pentru mine sau cât de multe schimbări am făcut, pentru că, așa cum poate unii dintre voi știți, mie îmi place să modific fiecare model pe care îl lucrez, astfel încât să se muleze pe corpul meu, pe personalitatea mea, pe ceea ce îmi place mie. Primul lucru pe care vreau să vi-l arăt este această eșarfă pe care eu am lucrat-o din primăvară. Se numește Mini Mood Scarf. Este de fapt un test knit pe care eu l-am făcut cu firul Merino Delight, pe care îl avem și noi în magazin. Acesta este culoarea 1008, este un mov superb. Și este chiar cum îi spune numele, mini scarf, este o eșarfă micuță, se înfășoară în jurul gâtului o dată sau chiar de 2 ori, depinde cât de mult vreți să lucrați la ea și să o faceți cât puteți să o lucrați cât de lungă vreți voi. Și cred că am folosit mai puțin de 50 de grame, sigur mai puțin de 50 de grame, pentru că am făcut din el și o mostră, un gauge swatch, cum se zice. Am mai lucrat încă ceva din el și mi-a ajuns și pentru o eșarfă, deci sigur 40 de grame mi-au ajuns, au fost destule pentru a face această eșarfă. Este foarte drăguță, foarte plăcut la atingere, nu înțeapă, chiar acest merino este foarte blând cu pielea. Și a fost un pattern pe care eu l-am lucrat în 2 zile, on and off. L-am lăsat, l-am luat, l-am lăsat la luat, depinde de cum aveam și eu timp. Și pot să vă spun că mi-a plăcut foarte mult să lucrez, este foarte simplu, dar e de efect. Designerul se numește Little Things Blogged. Tania este cea care a făcut patternul, dar o găsiți pe Instagram ca Little Things Blogged. O să pun în descriere patternul, poate interesează pe cineva, puteți să-l cumpărați de la ea. Ok, aceasta a fost prima piesă, o eșarfă pe care eu am lucrat-o chiar la început când testam firele, să vedem ce aduce un magazin. Mi-a plăcut foarte mult și astfel am hotărât să aduc acest Merino Delight de la Performance. Ok, mergând mai departe, mergem la Nutcracker Jumper. Mi le-am notat să nu le uit, că sunt câteva. Deci Nutcracker Jumper de Fabel Knitwear. Acesta, tot din merino. Eu am scris și pe Instagram de el, am făcut și niște poze. Îmi place foarte mult acest fir, ca dovadă că am lucrat încă o piesă din el. Și ce îmi place mie la roșul acesta este nuanța 1009. Da, movul ăsta e 1008 și roșul ăsta e 1009. Ce îmi place la el este că, pe lângă ce am zis până acum, îmi place că este, nu știu dacă se vede, dar e în ape așa, parcă este vopsit manual, nu știu dacă se vede foarte clar, dar are zone și zone. Unele, uitați aici, unele sunt mai închise, altele mai deschise, alte zone mai deschise, ca și nuanță de roșu. Îmi place foarte mult asta. Da, despre model ce să vă zic, decât că mi-am notat. Eu am lucrat mărimea XL. Asta înseamnă cu aproximații pentru un bust de 118 cm. Și tot mi se pare că este un pic strâmt. Uneori parcă aș vrea să fie un pic mai loose, mai larg. Am încercat, am pornit de la S, că eu am
sunt între S și M, dar foarte, foarte mic. Deci nu se... Nu mi-a dat deloc mostra. Când am lucrat mostra, nu îmi dădea sub nicio formă ceea ce aveam nevoie. Și atunci am tot mers din mărime în mărime, după ce m-am dus pe Ravelry și am citit recenziile lăsate de alte persoane care au mai lucrat modelul ăsta și multe din persoanele care au lăsat recenzii au spus că mărimile lor nu corespundeau cu ce este în pattern. Asta pentru că Fabel Knitwear, nu mai știu cum o cheamă pe designer, cred că Helen, cred, dacă o cheamă, ea face designuri care sunt în stil vintage și sunt mai strâmte, mai cambrate, anii 50, anii 20, anii 30, chiar are unele modele care te duc cu gândul la anii 1800 și deci chiar este, să zic așa, axată pe acest tip de modele. Știu că erau unele persoane care spuneau că n-au putut sub nicio formă să lucreze unul din modelele ei pentru că nu îi încăpea. Și atunci, da, eu am lucrat XL, da, cu ace de 3,5 și 4 și ce am făcut eu diferit la acest pullover față de ce scria în pattern, ea are aici la umeri mai pufat așa, mai ridicat, cum să zic, umerii anilor 40, aceia așa ridicați un pic. Eu nu am făcut toate creșterile și nu am făcut umărul bufant. Mi s-a părut că pentru modelul ăsta nu este ceea ce îmi doresc și n-am făcut toate creșterile. Am lăsat doar puțin, se vede, dar e un pic bufant, nu este foarte mult. Și cam atâta, cred. Nu cred că am mai modificat ceva la el. Ce-mi doresc să fi făcut? Să-l fi lucrat un pic mai lung. El are, nici nu știu cât are, 20, undeva la 30 de centimetri, 25-30 de centimetri de la sub braț în jos. Și eu am zis că e de ajuns. Deși și mie îmi place stilul acesta de cumva cropped, cumva mai scurt, pentru că în general și pantaloni și fuste eu le port cu talie înaltă, totuși mi se pare acum că este un pic prea scurt, poate 2-3 cm în plus mi-ar fi dat lungimea pe care acum mi se pare că aș vrea-o. Însă la purtat este un vis, este foarte moale, foarte nu zgârie, este chiar foarte potrivit de purtat pe piele și îmi place foarte mult că are aer vintage. Mie îmi plac foarte mult piesele din perioada aia și caut mereu să îmi fac în garderobă, să am și piese vintage pentru că îmi place perioada aia și îmi plac hainele în stilul acela și o să mai vedeți la mine piese în stil vintage. Ok, deci acesta este Nutcracker Jumper de Fabel Knitwear și mi-a plăcut să lucrez. Se lucrează ușor, merge repede, chiar dacă sunt ace de 4, nu sunt preferatele mele. Mie îmi place să se lucreze repede un model pe care vreau să-l port, adică să-l port cât mai repede. Și 4 pentru mine este foarte subțire, deși nici cele de foarte groase nu-mi plac, de 6, care se lucrează cu peste 6 mm, andrele de peste 6 mm, însă ăsta chiar l-am lucrat destul de repede
Și o problemă pe care am avut-o a fost când am făcut a doua mânecă. La una din mâneci mi-au intrat bubbles și ăștia de aici, mi-au intrat mai mulți decât la cealaltă și n-am înțeles nici până acum de ce. Pentru că eu tot măsuram prima mânecă cu a doua pe care o lucram și bubble și tot trebuiau mai mulți. Nu știu ce s-a întâmplat, nu am stat să-mi dau seama. Ideea este că mânecile sunt egale și... Dar asta știu doar eu. E ok. Bun, deci acesta este Nutcracker Jumper. Deci patternul este foarte ușor, nu este complicat, trebuie citit cu atenție și da, deci nu este pentru începători, clar, pentru că mânecile sunt lucrate începând de la manșetă, după care se unesc cu corpul aici și continuă partea de sus. Pui pe un ac circular și continui până ajungi la guler. Și gulerul nu se face separat, se face dintr-o bucată cu corpul. Deci nu este clar de începători, dar e intermediar, așa, intermediar. Însă e ușor de lucrat, nu ridică nicio problemă. Și da, este un pattern ușor, plăcut. Și dacă voi mai avea ocazia, l-aș mai tricota o dată, poate în alt fir, să vedem. Este atât de versatil acest merino și atenție că nu se întinde. Eu am avut impresia că lucrând puloverul meu roșu Nutcracker, voi putea la blocat să-l mai întind. Not really. Deci este cât îl faci foarte puțin, poate 1 centimetru, să se întindă mai mult decât este produsul finit. Am lucrat și cu alte tipuri de merino, lână merino. A trebuit să bag piesele la uscător ca să se mai strângă, uscătorul de rufe, pentru că s-au întins foarte mult și nu mi-a plăcut. Ok, mergem mai departe. Ce am mai lucrat? Șosetele. Șosetele noastre de toamnă. Am avut un knit-along pe șosetele acestea. Autumn Leaves de către Charlotte Stone, de la Stone Knits. Acestea, pe care le-am lucrat cu firele Cool Wool de la Performance. Le-am făcut poze, le-am făcut reclamă, mult am făcut la acest knit-along, pentru că a fost primul nostru knit-along ever, ca și magazin de fire, și am avut un model foarte fain. Acestea au fost culorile pe care le-am folosit, dar dacă mergeți pe Instagram o să vedeți la repere First Call, K-A-L, de la knit-along, o să vedeți și alte culori folosite de fetele care au participat la acest knit-along. Ce pot să vă spun despre model? A fost primul meu model de șosete cu mai multe culori. Eu am mai lucrat șosete simple, nu sunt profesionistă nici pe departe, încă învăț până și o șosetă simplă, învăț să o lucrez, adică cu fiecare șosetă pe care o lucrez e un pic mai bine. Iar acesta a fost primul knit al meu în culori, da? Deci a fost ok-ish, să zic așa. Rezultatul e foarte fain. Ele sunt călduroase, sunt foarte bune, sunt potrivite, însă următoarele cu siguranță vor fi și mai bune și dacă vă arăt înăuntru, mai bine nu vă arăt. Trebuie să învăț să lucrez color work mai bine, dar de aici se începe. De aici se începe. Modelul a fost în sine ușor de urmat.
nimic complicat, poate un pic la călcâi a fost diferit de ceea ce eu am lucrat până acum și mi-au cam amorțit degetele pe andrele de 2,25 mm. L-am lucrat în Magic Loop cu andrele de lungi de 80 de centimetri. Da, am lucrat perechea a doua, pentru că am încercat mărimea a doua, am încercat mărimea întâi, care de obicei mie mi se potrivește. Eu merg după cei mai mic. Întotdeauna în orice model mă uit la cei mai mic, XS, S, M. Acolo sunt eu. Și am început-o cu prima mărime, dar fiind colorwork, nu am putut să bag piciorul în șosetă. Și am lucrat-o pe a doua. Eu cred că dacă aș fi știut să lucrez colorwork mai bine decât știam, cu siguranță trebuia să lucrez mărimea întâi, care era mărimea mea. Însă, până învăț, lucrez mărimea a doua. Hai să vă arăt totuși ce e pe spate. Da. Învățăm, așa învățăm. De la așa ceva pornim și învățăm, data viitoare o să fie mai bine. Dar, toate acestea fiind spuse, eu sunt foarte mulțumită de șosetele mele pe care le port și care îmi țin cald și sunt și frumoase. Următoarele cred că vor fi și șosete de Crăciun, tot în culul, alte culori. Mă gândesc încă dacă să mai fac, dacă mai am timp să mai lucrez încă o pereche și de Crăciun, așa îmi doresc, dar să vedem. Bun. Da, deci acestea se lucrează cu 2,5 și 2,25 mm și 2,5. Partea de colorwork se lucrează cu 2,5 și partea într-o singură culoare cu 2,25. Cred că asta e tot legat de șosete, nu știu ce ar mai fi. Mi-a plăcut foarte mult să lucrez împreună cu fetele, ne-am încurajat una pe alta și am avut niște rezultate frumoase. Deci niciuna din noi nu mai făcuse colorwork înainte pe șosete sau ever, orice colorwork. Și a fost o provocare pe care am întâmpinat-o cu fruntea sus. Cu fruntea sus și cu dorința de a învăța. E foarte important să ai dorința de a învăța și atunci lucrurile merg bine de acolo. Bun, acestea au fost șosetele. Mai departe, am aici cea mai nouă piesă. Este Snuggly, nu știu cum să zic. Îmi place tare mult combinația. Este Manuel Cardigan de la Johanna, de la Colibri. Johanna by Colibri, cred că este pe Instagram. Și este un vis. Un vis. Ce pot să vă spun? De la început mi-a plăcut modelul. Este atât de frumos, dantela pe spate. Și în față este în V-neck. Da, superb. L-am lucrat cu două fire de la Camaroz, acestea împreună. Camaroz Organic Summer Wool, așa îi spune în engleză. Este o combinație de 70% merino și 30% bumbac, ambele organice. Deci acesta are 230 de metri, 50 de grame și se lucrează cu ace de 2,5 până la 3,5. El este, nu știu dacă îl vedeți, este mai rustic, dă impresia de aspru, dar nu este absolut deloc aspru. Este mai rustic. E foarte fain și faptul că este organic îl face și mai potrivit pentru bebeluși, pentru hăinuțe de bebeluși, dar nu numai, adică și pentru noi, în general, adulții este foarte bun. Nuanța este 2018 Lise Bla, adică este light blue, pe care l-am combinat cu Camaroz Midnight Soul
Deci Midnight Soul, tot de la Camaros. Codul este 9510 Lisebla, tot light blue. Acesta are 25 de grame și 200 de metri. Se lucrează cu ace de la 3 la 4 mm și are în compoziție 54% baby alpaca, 36% liocel și 10% merino, lână merino. E un vis. Este un vis și cum am scris și pe Instagram, este înlocuitor pentru mohair. Pentru cine nu suportă mohairul, acesta este un vis. Deci nu înțeapă, nu deranjează în niciun fel. Eu am folosit, cred că 4 gheme din asta, din Somarul, și 4 din Midnight Soul. Mi-a mai rămas un pic din al 4-lea ghem de lână de vară, până la urmă așa se traduce în română, Summerul, lână de vară. Deci mi-a rămas un pic și asta foarte, foarte puțin, o bobiță mi-a mai rămas din el. Pentru că Summerul are 230 de metri și Midnight Soul are 200, parcă. Da, 200 de metri. 200. Deci, mie mi-a ajuns și eu am lucrat mărimea XS de la Emmanuel Cardigan. XS și mie îmi vine un pic oversized. În general nu fac pulovere oversized, nu-mi plac. Nu mă avantajează, dar nici nu-mi place stilul ăsta oversized. Și după cum vă spuneam, cu Nutcracker Jumper, îmi place stilul anilor 40, 30, 40, 50, 60 și eu spre aia trag, spre zona aia de modele. Însă acesta mi-a plăcut din start când l-am văzut, adică era modelul de dantelă de pe spate, m-a cucerit de la prima vedere și vroiam aspectul la diafan pe care îl are modelul lucrat de Ioana și nu puteam să folosesc mohair, nu suport, mă înțeapă de nu știu ce să-i mai fac. Și atunci mult timp l-am pus pe stand-by cardiganul pentru că n-am vrut să lucrez cu un DK normal și am zis nu, trebuie să găsesc altceva. Iar când am găsit Midnight Soul, am fost cea mai fericită pentru că am zis în sfârșit pot și eu să obțin acel efect de halo, acel efect pufos și diafan, cum îl are, vedeți? Se vede așa pufos și diafan, chiar diafan este efectul. În sfârșit am găsit ceva cu care pot să lucrez și care îmi va da același aspect ca și mohairul, doar că nu mă va mai înțepa. Și am mers la sigur cu asta. Ce pot să vă spun despre model, cum mi s-a părut modelul, cam complicat. În primul rând eu l-am lucrat cu ace de 4 și 5 mm, pentru că așa mi-a dat mostra. Ea în pattern recomandă 3,5 și 4,5, dar mi-a dat mostra bine cu 4 și 5 mm, adică 5 mm acele mari. Am lucrat mărimea XS, ce am făcut eu, ce am schimbat. Mare lucru nu am schimbat la el, am lucrat un pic la lungime, clar. Ce nu mi-a plăcut a fost că pe acest pattern specific ea nu a scris centimetri, adică între scăderi sau între creșteri a lași atâția centimetri, nu, în rânduri. Și pentru mine este un pic mai greu să urmăresc un astfel de pattern. Dacă ar fi fost centimetri, așa sunt învățată. Poate că e și cum sunt eu învățată, dar a fost destul de dificil. Adică eu mă consider un knitter la intermediar. Nu sunt profesionistă, dar nu sunt nici începătoare. Lucrez de 10 ani, tricotez și croșetez și de vreo
5 ani mai serios. Și atunci mă gândesc că am acolo un pic de experiență. A fost un pic dificil, mai ales faptul că i-a pornit de aici. A pornit modelul de aici, de la gât, se și vede aici un pic cusătura. De aici a pornit și după aceea din asta au pornit umerii, s-au făcut creșteri pentru umeri și pentru spate și pentru față după aceea. Da, deci pattern-ul ăsta a fost un pic dificil de citit. Și faptul că trebuia să citesc tot pattern-ul de mai multe ori, pentru că în paralel sunt lucruri pe care trebuie să le faci. Nu știu cum să explic. În fine, sunt multe lucruri de lucrat în paralel și fiecare acel lucru este descris într-o altă parte a pattern-ului și trebuie să citești de mai multe ori ca să te asiguri că faci corect și că nu scapi ceva. Deci asta a fost partea care pe mine cumva m-a încetinit. Pentru că tot a trebuit să mă întorc și să citesc, dar poate doar eu sunt așa, adică poate pentru alte persoane a fost ok. Per total a fost ok pentru că mi-am luat timp și am lucrat la el într-un ritm destul de relaxat, nu am alergat, poate și asta a fost bine că m-a ținut un pic pe loc. Ce am modificat eu, am pus mai mulți nasturi. Mie așa mi s-a părut că 3 nasturi nu o să ajungă. Și eu am pus dublu, cred că am pus 1, 2, 3, 4, da, 5, 6, 2, 4, 6, 6 nasturi. După ce l-am terminat și l-am pus pe mine, am zis, parcă sunt un pic cam mulți nasturi, dar îmi place oricum. Ce am făcut eu diferit a fost la mâneci și cred că și jos, nu, la mâneci am lucrat twisted rib în loc de ribul normal. Cum e asta? Asta e cel normal. Eu am lucrat twisted rib pentru că am avut nevoie să fie un pic mai elastic. Este mai elastic la mâneci. Twisted rib este mai elastic și mi-a trebuit la mâneci, însă mie îmi place foarte mult cum arată. Aici. Mi se pare mult mai elegant. Și asta am făcut și la Nutcracker Jumper. Și jos am schimbat, da, asta e modificarea pe care am făcut-o la Nutcracker Jumper. Am făcut twisted rib. Mi se pare atât de frumoasă partea asta și la mâneci la fel. Foarte elegantă și foarte... Așa mi se pare mie. Poate e o chestie personală, dar este și practică pentru că e mult mai e mai elastică decât cea normală. Ok, ce să vă mai zic despre Emmanuel Cardigan? V-am zis de pattern, v-am zis ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut. De plăcut, mi-a plăcut mult pattern, nu? Numai că au fost niște chestii care cumva m-au încetinit, după cum am zis, dar îmi place tare mult. Deci cred că niciodată n-am avut în garderoba mea o piesă atât de finuță și faină. Și asta doar pentru că am folosit firele acestea. Mie îmi plac foarte mult pentru că îmi dau ceea ce eu am nevoie, siguranță că o să pot să port piesa pe care o lucrez, pentru că nu o să mă mănânce pielea și nu o să mă înțepe și o lucrez și să o las în șifonier sau să o dau pentru că nu o pot purta, deși mi este dragă. Și asta știu că sunt multe persoane care chiar mă întrebau dacă e mohair și le-am zis nu este mohair, pentru că nici persoanele respective nu suportă mohairul, nu e pentru oricine, clar. Și pe piață sunt diverse mărci de mohair, unele înțeapă mai mult, altele mai puțin, dar pentru mine este no-go mohairul, din păcate, deși îmi place foarte mult. Ok,
ce vreau să vă mai zic? Deci, combinația aceasta o să pun în story sau o să fac un post separat de ce combinații puteți să faceți din firele pe care le avem. Cu Summerwool și Midnight Soul sau Merino și Midnight Soul. Merino este mai mult spre decay, iar Summerwool este mai mult spre fingering. Deci ca și greutate, ca și grosime a firului. Dacă vreți un pullover, un cardigan mai gros, puteți combina Merino cu Midnight Soul. Mai gros decât ce am eu aici, decât acesta. Ăsta e destul de gros. Eu sunt friguroasă, trăiesc și la munte și pot să vă zic că ăsta este foarte, foarte bun pentru temperatura pe care noi o avem aici. Însă și Merino cu Midnight Soul este o combinație foarte bună. Acestea sunt proiectele pe care le-am lucrat din august până acum. Cam puține. Altă dată lucram mai mult. Cam puține. Bine, pe lângă ce am aici lucrate, mai am alte proiecte în lucru. Ok. Deci v-am arătat Merino, v-am arătat Camarols, Midnight Soul și Summerwool, v-am arătat Cool, care e pe sufletul meu, deci este un fir atât de fain și o să vă arăt în pozele pe care le voi posta și combinația de Cool Wool cu Midnight Soul, care este fingering weight yarn, Cool lace, cam așa e Midnight Soul-ul lace fingering. Este tot așa ceva superb. Nu este doar pentru șosete. Cool are cât are? Și ăsta are vreo 200 de metri, dacă nu mă înșel. Da, 200 de metri, ceea ce se potrivește mânușă cu Midnight Soul, care și el tot 200 de metri. Deci ca și cantitate puteți merge pe ambele când calculați. Aceeași cantitate au, aceeași 50 de grame, bine, acesta e 25, dar este tot de 200 de metri. Și o să vă arăt culori, combinații de Cool Wool cu Midnight Soul, Summer Wool cu Midnight Soul sau cu Merino și Midnight Soul. Da? Acesta, bineînțeles, puteți să lucrați în 2 fire, în 3 fire. Este foarte versatil. Poate fi folosit și singur, poate fi folosit și într-un singur fir și lucrat cu andrele mai groase. Este ceva superb, ceva foarte flu-flu, airy și purtat peste un maieuț sau foarte, foarte fain. Vă doresc o lună frumoasă de decembrie, să ne bucurăm de timpul pe care îl avem, să ne bucurăm de cei de lângă noi, să ne bucurăm de ceea ce avem, pentru că suntem foarte binecuvântați cu toții, indiferent de situațiile prin care trecem. Să fie un timp frumos de reflecție, de liniște și de relaxare, luna decembrie. Vă pup, spor l-am plătit și ne mai auzim!